Lăudați pe Domnul, lăudați pe Domnul din înălțimea cerurilor, lăudați-L în locurile cele înalte, lăudați-L toți îngerii Lui, lăudați-L toate oștirile Lui, lăudați-L soare și lună, lăudați-L toate stelele luminoase, lăudați-L cerurilor și voi ape care sunteți mai presus de ceruri, să laude numele Domnului căci El a poruncit și au fost făcute. Le-a întărit pe veci de veci, le-a dat legi și nu le va călca. Lăudați pe Domnul de jos de pe pământ, balauri de mare și adâncuri toate, foc și grindină, zăpadă și ceață, vânturi năpraznice care împliniți poruncile Lui, munți și dealuri toate, pomi roditori și cedri toți, fiare și vite, toate târătoare și păsări înaripate, împărați ai pământului și popoare toate, voievozi și toți judecătorii pământului, tineri și tinere, bătrâni și copii, să laude numele Domnului, căci numai numele Lui este înălțat. Măreția Lui este mai presus de pământ și ceruri. El a înălțat tăria poporului Său. Iată o pricină de laudă pentru toți credincioșii Lui, pentru copiii Lui Israel, popor de lângă El. Lăudați pe Domnul. Amin. Amin. Vă faceți deschiderea serviciului din această după-amiază cu imnul 26. Ne plecăm în adorare.
Ne rugăm. Tată Ceresc, îți mulțumim că ne-ai adus astăzi vii și sănătoși în casa ta de rugăciune pentru a putea da slavă și laudă numelui tău. Te rugăm să fii alături de noi și în acest program, să fii tu alături de vorbitorii tăi și ca cuvântul care va fi vorbit să ajungă la inimile fiecăruia dintre noi. Îți mulțumim pentru toate, că te-a rugat prin Iisus Hristos. Amin. Amin. Pacea Domnului. Devoțional lui zilnic, începând cu duminică, 28 iulie, explorări necesare. Poftim, Evelina? Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Psalmii 139:1. Mulțumesc. Când ne cercetăm pe noi înșine, dezvoltăm o relație mai apropiată cu Dumnezeu și ne putem baza pe El atunci când întâmpinăm greutăți. În loc să încercăm să ne descurcăm singuri, în problemele vieții noastre ne putem întoarce la Dumnezeu și îi putem cere ajutorul. El ne cunoaște în profuzime și știe ce este cel mai bine pentru noi, oferindu-ne sentimentul de pace și siguranță. Luați-vă timp să vă conectați cu Dumnezeu și să înțelegeți modul în care El vă conduce pas cu pas în drumul vostru. Luni, 29 iulie, încrede-te în făgăduințele lui Dumnezeu. Sărută de bunătățile bătrânețe și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Psalmii 103:5. Mulțumesc! Dumnezeu dorește să readucă sănătatea celui bolnav, astăzi, ca și atunci când Duhul Sfânt a rostit aceste cuvinte prin psalmist. Iar Hristos este astăzi același medic plin de compasiune care a fost și în timpul lucrării sale pământești. În El se găsește balsam vindecător pentru fiecare boală, putere întăritoare pentru orice neputință. Dar cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturii, aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Isaia 40:31. Mars, 30 iulie, provocare exotică. Purtați-vă sărnicile unul altora și veți împlini astfel legea lui Hristos. Galateni 6:2. Mulțumesc!
Este anul sănătății, când în mod special ar trebui să ne gândim la oameni, la sănătatea lor fizică, mentală, emoțională și spirituală. Este foarte important ce mănâncă oamenii, dar la fel de important este și ce îi mănâncă. Aici Mântuitorul ne este exemplul de săvârșit. A mers din casă în casă vindecând bolnavii, mângâindu-i pe cei triști, alienându-i pe suferinți și proclamând pacea celor nefericiți. Caută astăzi un suflet dezamăgit și fă-i viața un pic mai ușoară. Este religia practică. Miercuri, 31 iulie, beneficii încrederii asupra sănătății. Poftim. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine, mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Ce pot să-mi facă niște oameni? Psalmii 56 cu 34. Mulțumesc! Organizația Mondială a Sănătății, încă din anul 1946, definește sănătatea ca o stare pe deplin favorabilă fizic, mental, dar și social. Și nu doar absența bolilor sau afirmităților. Astfel, integrând această definiție, suntem datori să ne raportăm la ființa umană ca la un întreg, înțelegând că există o interdependență între psihic, minte și somă, corp. Cuvântul inspirat relată acest adevăr cu mult timp înainte prin proverbele scrise de înțeleptul Solomon. O inimă veselă este un bun leac, dar un duh mâhnit usucă oasele. Proverbele 17 cu 22. Joi, 1 august, zâmbește. Poftim. O privire prietenoasă înveselește inima. O poveste bună întărește oasele. Proverbe 15 cu 30. Mulțumesc. Zâmbește. Acesta a devenit refrenul fiecare zile. Deschideți chipul brăzdat de îngrijorări și zâmbește. Chiar și atunci când îți plânge întreaga ființă, chiar și atunci. E atitudinea prin care întâmpini furtuna și ai să vezi cum norii cei mai apăsători și prevestitori de tunete și fulgere se vor risipi în cele patru zări ale lumii. Zâmbește și ai să vezi că te ridici. Zâmbește și ai să vezi că prinzi puteri precum eroii din povești. Pentru că un duh mâhnit, spune înțeleptul, usucă oasele, dar o inimă veselă este un bun leac. Într-o altă interpretare, împăratul Solomon spune: o privire prietenoasă înveselește inima, o veste bună întărește oasele. Zâmbetul aduce vești bune. Zâmbetul, deci chiar și atunci când inima îți plânge, zâmbește, deci chiar și atunci când inima îți plânge. Astfel îi prevestești zile senine ce vor urma dincolo de lacrimi. Zâmbește. Vineri, 2 august, mânia, o reacție conștientă sau instinct dăunător. Poftim. Un răspuns blând potolește mânia, dar o vorbă aspră ațâță mânia. Proverbele 15:1. Mulțumesc! Textul de astăzi ne învață că un răspuns blând cântărește mult, chiar și împotriva mâniei. Studiile spun că majoritatea reacțiilor omului sunt izvorâte din mintea subconștientă și mai puțin din cea conștientă. Iubirea are o putere minunată, căci ea este divină. Răspunsul blând care potolește mânia, dragostea care este îndelung răbdătoare și plină de bunătate, mila care acoperă o sumedenie de păcate, dacă am învățat aceste lecții, cu ce putere de vindecare ar fi înzestrate viețile noastre, cât de diferită ar fi viața, iar pământul ar deveni o pregustare a cerului. Și astăzi, 3 august, minunea. Dacă se întâmplă să cadă, nu este doborât de tot, căci Domnul îl apucă de mână. Psalmii 37, 24. Mulțumesc! Urcau munții împreună cu cei trei băieți ai noștri. De data aceasta, un munte spectaculos, provocator, dar periculos. Mergeam pe creastă, pe o cărare îngustă, printre stânci. Într-o secundă, nu știu cum am dezechilibrat și m-am rostogolit în prăpastie, ca o minge pe care o scap la vale și care se duce cu o viteză amețitoare, fără șanse de a se opri. Îmi amintesc exact senzația de disperare care m-a cuprins, văzând că nu mă mai pot opri. Nu mă puteam prinde de nimic, viteza era mare. Realizând imposibilitatea salvării omenește vorbind, m-am apucat să strig: oprește-mă, Doamne! Și din nou. Un brăduț tânăr de un verde crunt, un brăduț care putea fi ușor scos din rădăcini, un brăduț mic și un Dumnezeu mare. M-am oprit.
Practic, mi-am văzut moartea cu ochii și totuși trăiesc. Și nu doar trăiesc, dar coloana, capul, mâinile, picioarele sunt întregi. Vă rog să rețineți că istoria aceasta nu este atât despre mine și despre prăbușirea mea, într-o râpă din piatra Craiului, ci despre Dumnezeu care mai face minuni și azi. Nu luați viața ca pe un dat, ci ca pe un dar. Trăiți conștient, frumos, responsabil. Pentru mine, care m-am născut din nou, miercuri 3 august 2022, prăbușirea a căpătat sens. Eu nu mai pot fi aceeași. Astăzi, pe cărările vieții, mergeți cu Dumnezeu. Cu El sunteți în siguranță. Amin. Amin. În continuare vom intona cu sala imnul 265, Dacă Domnul e a ta desfătare. În zori strălucind, mirese adunate în flori, culori se aprind, perine cuprind, uimițe atât de splendor. Ăsta-i și mirea.
nu-i-a sfârșit. De tot ce-am dorit, nimic nu-l trudit, ci curge iubirea din sor. Ui, ce-i pământesc, când la cer gândesc, simt iubirea ta în inima mea. Ui, ce-i parle minute parle de care a spus parlam doamna întrebare ce spunea profeția că va face împăratul care pe un far. Bucurie fiica Sionului, strigă de bucurie fiica Ierusalimului, iată că împăratul tău vine la tine. El este neprihănit și biruitor, smerit și călare pe un măgar, pe un mânz, pe mânzul unei măgărițe. Voi nimici cale de război din Efraim și caie din Ierusalim, și arcurile de război vor fi nimicite. El va vesti neamurile pacea și va stăpâni de la o mare la cealaltă și de la râu până la marginile pământului. Mulțumesc! A doua întrebare. Ce se întâmplă când Domnul nu mai are milă de locuitorii țării? Deci nu mai am milă de locuitorii țării, zice Domnul, iată dau pe oameni, pe unii în mâinile altora, în mâinile împăratului lor. Ei vor pustii țara, nu o voi izbăvi de mâinile lor. Mulțumesc! A treia întrebare. Până și pe ce obiecte va fi scrisă expresia Sfinți Domnului? Poftim? 14:20. În ziua aceea va sta scris până și pe zurgălăii cailor, Sfinții Domnului și oalele din casa Domnului vor fi ca potirile de jertfă înainte altarului. Mulțumesc! A patra întrebare. Care este poporul pe care s-a mâniat Domnul pentru totdeauna? Poftim? Doar ridică. Iar dacă ar zice Edomul, suntem nimiciți, dar vom ridica iarăși dărâmăturile. Așa vorbește Domnul oștirilor. Să zidească ei, căci eu voi surpa și se vor numi țara răutății și poporul pe care s-a mâniat Domnul pentru totdeauna. Mulțumesc! Și a cincea întrebare. Cum răspundea Iisus întrebărilor iscoditoare? Poftim, fratele Andrei? Domnul Iisus nu a satisfăcut curiozitatea care îi împingeau să vină la El cu întrebări iscoditoare. A făcut din aceste momente în care se puneau întrebări ocazii puteri pentru chemari solemne, vitale, puternice, celor care erau atât de dornici să culeagă din pomul cunoașterii. El le oferea fructul din pomul vieții, ei găseau închise toate drumurile în afară de calea care ducea la Dumnezeu. Orice izvor era secat în afară de izvorul vieții veșnice. Mulțumesc! Să ne ajute Dumnezeu ca și în sabatul viitor să fim așa de activi și să citim cuvântul Său. Amin!
Ai grecească firme stele, crește când o brindind în ele, arde nori potopii de lumină, noi visăm așteptând să revină. Slava ta, ziua ta, timul doși, timul zbor spre casă, dor de cer peste noi se lasă, dor de zi au venit să ne cheme, noi visăm așteptând prin vreme, slava ta, ziua ta. Așteptăm să vin. Azi ne-ai deschis drumul sfânt către țări de pace. Tine născut, arăsai veșnicii. Mai mult ca niciodată să-L căutăm pe Dumnezeu și ruga noastră să străbată mai sus, mai sus spre cerul Său. Să nu mai stăm nepăsători, căci în curând sfârșitul vine și Iisus va veni pe nori curând, foarte curând revine. Mai mult să stăm în odăiță, smeriți în sfinte rugăciuni și plin de Duh și prin credință să încercăm să fim mai buni. Să-i cerem Domnului putere și biruință în orice ceas și a Lui Sfântă ocrotire în timpul scurt ce ne-a rămas. Curând, foarte curând apare pe nori de slavă din splendori al nostru Dumnezeu Sfânt, Mare, și ne va lua mai sus de nori. O, cum va fi în ziua aceea pentru acei răscumpărați, când plin de bucurie sfântă, pe nume ei vor fi chemați. Deci să veghem în orice clipă, să nu dăm niciun pas înapoi, și plin de bucurie sfântă să-i spunem, Doamne, fii cu noi. Amin. Pace Domnului, dragi frați, surori! Astăzi, așa ca niciodată, avem un serviciu mai bogat după amiază, cântare după cântare, poezie și tot programul este plin. Mulțumim lui Dumnezeu că îngăduie să mai vină vara, că ne mai vedem unii pe alții și cumva ne simțim mai mulți, mai așa mai împliniți atunci când înțelegem că pe cărarea credinței nu suntem noi singuri, ci mai sunt alții ca și noi. Uite, asta este disperarea pe care o simte Ilie când zice: Doamne, am rămas numai eu singur.
V-ați gândit vreodată dacă ați rămâne doar unul credincios în această lume, tu să fii? Cum te-ai simți? Mântuit de unul singur, numai eu. Nu v-ați gândit vreodată că păcătoși în jur sunt mulți, dar numai eu voi fi mântuit? După ce criteriu Dumnezeu îi va mântui pe oameni și care va fi trecerea aceea prin care fiecare om va fi testat? Va pune el în pericol universul sau nu? Să-i permită Dumnezeu să intre acolo sau nu? Acum gândiți-vă, un om ca mine, dacă Dumnezeu îl scapă în univers și îl scapă în veșnicie, nu va fi pericol pentru univers? Deseori ne socotim destul de buni printre cei răi. Dar cum ne-am socotit printre cei sfinți, noi? Cum ne comparăm noi cu alții care sunt mai răi ca noi? Și când privim la ei, zicem, n-are cum eu să nu fiu mântuit. Dar cum ar fi să ne comparăm cu sfinții îngeri? Sau cu oamenii lui Dumnezeu din trecut, oamenii credinței, care l-au crezut pe Dumnezeu pe cuvânt? Au fost cumva ei din alta luat, altă plămădeală. De ce oamenii aceștia au fost lăudați de Dumnezeu, numiți eroi, ei de care lumea nu era vrednică? De ce au avut aceștia oare? Au avut fapte, ce au avut ei? O credință copilărească ca unui copil. L-au crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Cum ajunge un om ca să se încreadă în alt om? Uite, dintr-o dată când cunoaștem pe cineva, dintr-o dată zice, ha, bă, la mine, uite, aici țin banii, aici aurul am pus, aici am cardul bancar, aici ai bieciu, mâncare, frigider, toate, uite, toate le am, ți-arăt tot ce am. Dintr-o dată, dumneavoastră, permiteți unui om să știe toată avuția și deschideți tot ce aveți? Ca să ajungi să-i lași cheile casei tale unui om, trebuie să-l cunoști, trebuie să ai încredere în el. Dar ca să-ți deschid sufletul cuiva, dintr-o dată așa spui cuiva și ai încredere și zici tot trecutul, toate păcatele, toate greșelile din tinerețe, din copilărie, spui tot, dintr-o dată faci lucrul acesta. Probabil că suntem căsătoriți de ani de zile, trăim unii cu alții și în același timp încă avem lucruri ascunse pe care nu le-am spus. Pentru că nu putem să ne deschidem sufletul, să spunem tot. Doar Dumnezeu știe ce este acolo. Când am avut un curs de lucrarea copiii cu tinerii, ne-a spus profesoara un studiu care s-a făcut și mi-a fost foarte interesant. Fratele Andrei, cred că ține minte, sora Lida Necurs. Ea a zis așa că în primul an de viață, dacă copilul este căutat, schimbat la timp, alăptat, toate condițiile se fac la timp, adică nu este lăsat să plângă, murdar, așa, lipsit de tot necesarul pentru existență. Deci, dacă copilul este căutat la nivelul înalt, atunci acest copil, pe parcursul vieții, va avea ușor încredere în oameni. Nu vreau să zic că încrederea în oameni este ceva rău. Este bine să ai încredere în oameni, nu? Să te încrezi în oameni. Și în același timp, copilul când va fi mare, va avea încredere și în Dumnezeu. Dar dacă el nu a fost satisfăcut încă din primul an de viață, cu cele necesare, a fost lăsat flămând, setos, neschimbat, așa cumva de deoparte, lăsat să se usuce lacrimile pe ochi până ce nu mai poate de plâns, știți că copiii plâng. Plâng și după aceea se opresc, nu poate plânge toată viața. Copiii aceștia dezvoltă un sentiment de atenție, adică trebuie să fii atent cu cei din jur. Și nu poți să ai încredere în fiecare om. Privești la fiecare persoană ca la un potențial dușman, nu ca la un potențial prieten. Și în cele din urmă, acești copii când cresc mari, ei au o slabă încredere în Dumnezeu. Deci așa se pune în subconștientul nostru. De ce oare? Pentru că atunci când venim în această lume,
noi simțim, am fost doriți, am fost iubiți, am fost așteptați, le-a fost drag de noi sau am venit ca un străin pe neanunțate? Și nimeni nu ne-a voit, nimeni nu ne-a dorit. Am aflat câteva istorii foarte triste despre copii, care mamele au fost sfătuite să avorteze în timp ce erau însărcinate cu ei și ei mai târziu au aflat și au aflat, adică li s-a spus și persoana care a venit cu astfel de sfaturi. Persoanele acestea nu vor fi iertate pe viață. Noastre, cred că înțelegeți ce simte un copil care nu a fost dorit, nu a fost iubit și a venit ca un blestem în această lume și le-a stricat familia sau le-a stricat fericirea părinților. Acum, ce încredere va avea acesta și să se bucure de alți copii, de prietenia lor, de așa, de o echipă, de prieteni, în cele din urmă, de oamenii din jurul lor, cum se vor bucura ei? Și tocmai aici vine problema. Cum consideri? Ești iubit? Ești acceptat? Ești unic? Ești deosebit? Are Dumnezeu dragoste față de tine sau nu are? Iar traumele pe care le-am avut cândva în copilărie ne pasc cam toată viața. Și dacă am fost rănit deseori de oameni, dacă am fost neglijați și dacă am fost cumva respinși de ei, atunci ne este foarte greu să ne încredem și în Dumnezeu. Rămânând la gândurile acestea, vă invit ca să deschidem Evanghelia după Ioan, capitolul 5, începând cu textul 5. Dar înainte ca să ajungem la textul 5, cunoașteți istoria slăbănogului de 38 de ani la scăldătoarea Betesda. Acolo erau foarte mulți bolnavi care se credea că un înger al Domnului tulbură apa. Am explicat cu altă ocazie acest crez al lor, că îngerul Domnului tulbură apă. Acum aș vrea să mă concentrez asupra altui subiect. Textul 5. Acolo se afla un om bolnav de 38 de ani. Iisus, când l-a văzut zăcând și fiind că știa că este bolnav de multă vreme, i-a zis: vrei să te faci sănătos? Omul acesta, bolnav de 38 de ani, probabil că și copilăria a fost, nu maturitatea, bolnav din naștere. Gândiți-vă că în familia dumneavoastră se naște un copil și se naște cu malformații. Și în momentul după ce l-ați născut, dumneavoastră mamele, descoperiți lucrul acesta. Ce simțiți? Scade dragostea sau din contră rămâne aceeași? Care este reacția celor din jur, a familiei, cum va privi la el? Va fi un copil iubit, acceptat, totdeauna căutat, să se joace cineva cu el? Sau va fi un copil de la distanță? Cum va fi oare? Și dintr-o dată se pare că bucuria dintr-o familie ar dispărea dacă descopere mai târziu o situație gravă de sănătatea unui copil. Omul acesta, bolnav de 38 de ani, în timpul acela se considera că orice boală este rezultatul păcatului părinților, a buneilor sau a cineva din neamul lor. Vă aduceți aminte că ucenicii îl întreabă pe Iisus: cine a păcătuit, el sau părinții lui? Deci aceasta era gândirea populară. Și boala este rezultatul păcatului. Adică nu al păcatului în general venit în lume, ci a unui păcat anume pe care l-a produs părinții. Și acum omul acesta, bolnav de 38 de ani, purtat de prieteni, dus, adus, poate altă dată uitat acolo, că trebuia omul cărat, trebuia omului să-i duce apă, dar nevoile fiziologice, dumneavoastră știți cât e de greu să nu umble pe picioare? Cei care au fost în starea asta cunosc, e groaznic. Să vină cineva, timpul cineva să te schimbe, cineva să te... Nu pot să spun de la amvon. Cum te simți tu în starea aceasta și unde este demnitatea ta? Uite, lucrul cel mai rău de care noi ne temem, cei care îmbătrânim, este asta, că va veni timpul, că nu voi putea să mă mai ridic din pat și va trebui cineva să aibă grijă de mine. Iar unii ar dori mai degrabă să moară decât să ajungă în această stare. Și țările, așa zise, mai dezvoltate, au inventat o rezolvare a acestei probleme.
adică moarte la cerere. Când deja omul ajunge să nu mai poată, zice, vă rog, dați-mi să semnez documentul acela galben și am încheiat socotelile cu viața. Cum este omul acesta de 38 de ani? Nu avem timp să citim despre cel care slăbănog l-a coborât pe acoperiș prietenii lui. 4 oameni sau 6 prieteni care îl duc, îl poartă și sunt gata să spargă și acoperișul numai să-l facă sănătos. Omul acesta are și o stimă de sine, un respect foarte scăzut. Cine își mai aduce aminte de mine? Cine mai poartă grija mea? Stând cu capul plecat jos, acolo la această căldătoare, cuvântul inspirat zice, vede o umbră că se apropie de el. De mult nu se mai apropie seră nimeni să-l mai întrebe, ce faci? Cum te simți? Ești bine? Vrei să mănânci ceva? Vrei să bei ceva? Omul bolnav are puțin prieteni. Pentru că noi avem nevoie de oameni sănătoși, oameni plini de putere. Cine vrea să aibă un soț sau o soție bolnavă? Sau un prieten? Nu știu. Iar omul acesta se simte în suflet respins, lepădat al nimănui. Cuvântul lui Dumnezeu zice, când l-a văzut zăcând și fiind că știa că este bolnav de multă vreme, i-a zis, vrei să te faci sănătos? Ce întrebare este pe care o pune Iisus acestui om? Iisus chiar vrea să afle dacă vrea să se facă sănătos sau urmărește alt scop? Bun, când vizităm pe cineva care este bolnav, îl întrebăm, cum vă simțiți? Dar știm că se simte rău. Din ce cauză? Întrebăm. Ca să facem așa o comuniune, să-l întreb ceva, că nu poți să stai și să te uiți la el. Te doare, da? Să-i zici, ce-ți faci? Rabdă, că așa-i lumea. Nu poți, ci îl întrebi, cum vă simțiți? Vă doare? Vă e greu? V-a mai vizitat cineva? Aveți gust de mâncare? Ați băut? E cald afară, e frig, cumva cauți un motiv așa de comuniune, să-l tragi într-o altă lume, nu a suferinților lui, să-i povestești ceva interesant. Iar unii nu vor să vorbească despre durere, despre suferință, pentru că îi doare mai tare, ci ar vrea să vorbească despre alte teme care să nu se gândească acolo. Iisus îl întreabă despre dorința lui cea mai mare, vrei să te faci sănătos? Nu că nu știa voința lui, ci dorea să-l tragă pe teritoriul vindecării și a credinței. Dorea să nască în inima lui dorința și credința de a fi sănătos. Cuvântul inspirat zice, Iisus nu i-a cerut acestui bolnav să creadă, ci i-a zis, scoală-te, ridică-ți patul și umblă. Nu știu dacă am putea să facem un experiment. Vreau să invit pe cineva din copii aici în față. Dar să vină cu un scaun. Dar dumneavoastră să fiți atenți. Dar cine dorește, dintre tineri, să vină în față cu un scaun? Adina. Da, vină, te rog. Deci, el se pornește ca și cum era sănătos.
ocazie. Vindecarea nu a venit când stătea jos, ci vindecarea vine în moment ce își face vânt să se ridice. Atunci viața prinde în corpul lui. Cuvântul inspirat spune, credința omului se prinde nu de ceea ce simte el în mușchii lui, ci se prinde de cuvânt. Și aici tocmai este greu de înțeles pentru unii. Cum credința se prinde de cuvânt? Dumnezeu a zis, crede-l. Da, dar nu sunt nimic încă. Mă tot rog și nu sunt nimic. Aștept un răspuns, aștept ceva, un semn de la Dumnezeu, aștept o dovadă că El mi-a răspuns la rugăciune. Și în mod deosebit îndoială aceasta o avem când noi ne rugăm pentru iertare. Spuneți-vă rog, când ne rugăm ca noi să fim iertați, trebuie să simțim ceva? Când zic că m-am rugat și așa am simțit în suflet o ușurare. E corect așa să credem? Noi, când ne rugăm pentru iertare, nu trebuie să așteptăm să simțim. Pentru că Dumnezeu ne-a spus, crede. Adică, ridică-te, pornește și vindecarea vine în urma ce tu ai prins acest cuvânt al lui Dumnezeu. Fiecare mușchi și fiecare nerv vibrau de viață nouă și o putere vindecătoare se cobora în picioarele lui paralizate. Fără să mai întrebe și a supus voința să asculte porunca lui Iisus. Și când și-a pus voința, toți mușchii lui, paralizați, au prins la putere. Prin aceeași credință, putem primi și noi vindecare spirituală. Adică, cum a fost vindecat acest om, la fel are loc și vindecarea spirituală. De ani de zile, tot ne rugăm, Doamne, dă-ne putere, ajută-ne să ne lepădăm de anumite păcate, fă-ne mai buni, și lucrul acesta nu se întâmplă. Cuvântul inspirat zice, prin păcat am fost despărțiți de viața lui Dumnezeu. Și din cauza aceasta, sufletele noastre sunt paralizate ca acel om de la scăldătoarea Betesda. Prin noi înșine nu suntem în stare să trăim o viață sfântă, cum nici omul neputincios nu era în stare să meargă. Mulți își dau seama de starea de slăbiciune și doresc acea viață spirituală care să-i aducă în armonie cu Dumnezeu. Și în zadar ei se luptă ca să o câștige. Și până la urmă ajung la concluzia Apostolului Pavel. O, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Mă lupt, beau pilule, beau medicamente și nu simt nimic. Nu simt nimic, nicio schimbare. Acești oameni descurajați, prinși în luptă, să privească în sus. Să se prindă de brațul Domnului Iisus. Pentru că Mântuitorul se apleacă asupra celora pe care a răscumpărat prin sângele Său, zicând cu nespusă duioșie și milă, tu chiar vrei să te faci sănătos? Vrei chiar să duci o viață sfântă? Vrei chiar să fii plăcut înaintea lui Dumnezeu? Și ce zicem noi? Nu știu. Nu știu, nu m-am gândit la asta. Păi cum să vină răspunsul la rugăciunea noastră, dacă noi nu ne dorim chiar din toată inima să ducem o viață sfântă, să ducem o viață fără prihană, că cei care sunt în Iisus Hristos, ce zice Scriptura? Nu mai păcătuiesc. El îți spune să te ridici în sănătate și pace. Nu aștepta să simți că ești sănătos. Crede cuvântul lui și el va împlini. Viața lui Iisus, pagina 203. În cartea Calea către Hristos, la pagina 50, spune așa. Bolnavul ar fi putut spune Domnului, Doamne, dacă ai să mă faci sănătos, atunci am să fac ceea ce îmi spui Tu. Aici tocmai e greșeala de înțelegerea lucrurilor. Și noi zicem, Doamne, dacă mă faci sănătos, eu am să mă duc la biserică, eu am să mă duc la bolnavi, eu am să fiu credincios, eu am să vizitez, eu am să dau bani, eu am să fac ajutoare, dacă Tu mă scoli de aici. Dacă Tu mă ridici din pat de moarte, voi schimba lumea. Dar el a crezut în cuvântul lui Hristos, a crezut că a fost vindecat imediat și a pornit să se ridice. El a voit să meargă și a mers. El a acționat la cuvântul Domnului Hristos. Și Dumnezeu i-a dat puterea necesară. El a fost pe deplin vindecat. Scoală-te și umblă. Chiar dintr-o dată așa?
Chiar atât de ușor răspunde Dumnezeu? Tot aici în cartea Calea către Hristos zice: nu aștepta să simți că ai fost făcut sănătos. Ci spune: eu cred acest lucru și este așa, nu pentru că simt aceasta, ci pentru că Dumnezeu a spus, pentru că El a făgăduit. Totdeauna mi-aduc aminte de experiența pe care am avut-o când am avut o problemă de sănătate și Dumnezeu m-a vindecat, dar povestesc de unde am învățat lucrul acesta. Când eram la Cimșlia, fratele Leahu ținea ceasul de rugăciune în fiecare sâmbătă dimineață, avea un material special. Și asta am prins eu de la el, că a zis: atunci când avem îndoială, în vindecare sau în orice alt răspuns la rugăciune, trebuie să deschidem Biblia, să punem degetul pe făgăduința lui Dumnezeu și să-L rugăm ca El să o împlinească. Doamne, Tu nu ai spus cuvintele acestea în vânt. Tu ni le-ai dat nouă ca făgăduință și eu le primesc și cred ce ai spus. Te rog, împlinește și pune degetul pe Biblie. Nu să-L convingi pe Dumnezeu, ci tu să fii convins că este cuvântul Lui. Și am experiența vindecării. Dacă cumva avem îndoială în ceea ce poate să facă Dumnezeu, să deschidem Biblia, să punem degetul pe făgăduința Lui și spunem: Doamne, Te rog să o împlinești cu mine. De ce lucrul acesta lucrează? Pentru că Iisus ne dă cuvântul care zice: voi care sunteți răi, ce știți să faceți? Lucruri bune copiilor voștri. Uite, dacă cumva copiii cer ceva de la noi și zice: dar nu, acum las că altă dată. Tată, dar tu ai promis doar. Știți ce înseamnă cuvânt? A promis tata sau a promis mama? Ei, mama poate că mai uită câteodată. El e mai, așa, uită cuvântul care l-a spus. Dar dacă a promis tata, aceasta înseamnă lege. Și copiii au înțeles lucrul acesta și deseori am văzut că ei se folosesc de moment și zic: tată, dar tu ai promis. Eu zic: nu, asta n-am promis. Da? Deja folosesc și în scopul lor zicând: tu ai promis. Știți ce înseamnă pentru un tată care a promis și nu se ține de cuvânt? Frânge inima unui copil care a spus: uite, noi ne vom duce, noi vom face. Uite, dacă va fi așa, atunci, uite, că rezolvăm. Și când colo tu nu te ții de cuvânt, cum poți să te uiți în ochii copilului tău care te-a crezut cu toată inima și a deschis sufletul către tine, care și-a pus încrederea? Ați văzut copiii care stau undeva pe geam sau la un balcon și zice: saic, tata te prinde. Și închipuiți-vă că el așa încredere are în tatăl lui, că sare de la balcon și tatăl se întoarce cu spatele și el se lovește cu nasul de pietre. Spuneți, vă rog, ce va trebui mai departe ca să crească încrederea copilului acesta în tata lui? Ce ar trebui să mai fac tata? A doua oară, a treia oară, când va fi la balcon și va zice: sai, tata te prinde, va mai sări? Cred că niciodată. A fost experiența prea tristă. Și acum Domnul zice: dacă voi care sunteți răi știți să vă prindeți copiii, știți să nu-i dezamăgiți, știți să le promiteți și să vă țineți de cuvânt, de ce noi nu deschidem cuvântul și să zicem: Doamne, Tu ai promis, împlinește, Te rog, cu mine făgăduința aceasta? Oare Dumnezeu, zice Scriptura, mâna Lui este prea scurtă și urechea Lui prea tare? Credeți că cumva acționează altfel față de cum în trecut, față de cum a lucrat în timpurile Scripturii? Oare nu este același Dumnezeu care lucrează la fel? Vreau să vă întreb, v-a dat de gol El o nădejde și o credință de copil? Va tăia El sufletul cuiva pentru totdeauna, nerăspunzându-i la făgăduințele pe care le-a dat? Va dezamăgi Dumnezeu vreodată pe cineva? Niciodată. Aș vrea încă o istorie pe care vreau să o citesc, scrisă în Geneza, capitolul 15. Începând cu textul 1. După aceste întâmplări, cuvântul Domnului a vorbit lui Avram într-o vedenie și a zis: Avrame, nu te teme, Eu sunt scutul tău și răsplata ta cea foarte mare. Dintr-o dată Domnul vine și spune: făgăduința, Eu sunt scutul tău. Și Avram a răspuns: Doamne Dumnezeule, ce-mi vei da? Căci mor fără copii și moștenitorul casei mele este Eliezer din Damasc. Și Avram a zis: iată că nu mi-ai dat sămânță și slujitorul născut în casa mea va fi moștenitorul meu.
Atunci cuvântul Domnului a vorbit astfel: nu el va fi moștenitorul tău, ci cel ce va ieși din tine, acela va fi moștenitorul tău. Și după ce l-a dus afară, i-a zis: uită-te spre cer și numără stelele, dacă poți să le numeri. Și i-a zis: așa va fi sămânța ta. Textul 6. Avram a crezut pe Domnul și Domnul i-a socotit lucrul acesta ca neprihănire. Din istoria aceasta am înțeles noi ce înseamnă neprihănire. Observați că zice textul și Domnul i-a socotit lucrul acesta. Care lucru? Credința. L-a crezut pe cuvânt. Și Domnul i-a socotit neprihănire. Adică neprihănirea aceasta atribuită nu este ceea ce eu am lucrat pentru ea și Domnul zice: da, văd că arăți foarte bine. Ci Domnul îmi dă ceea ce eu nu am, nu mi-aparține, ci doar l-am crezut pe cuvânt. Este ușor să-L credem pe Dumnezeu pe cuvânt într-o lume în care în jurul nostru sunt doar mincinoși. Doar oameni care făgăduiesc și nu se țin de cuvânt. Dar oameni care ne spun și ne coboară luna de pe cer și nu se țin de cuvânt. Vreau să vă întreb, le este ușor tinerilor noștri să se îndrăgostească în timpul acesta în care totul este bazat pe minciună? Și ei, poate tineri, așa mai naivi, cred orice și se îndrăgostesc de cine nu trebuie și au încredere în cine nu trebuie. Pentru că sunt la prima lor experiență. Și apoi, după ce au văzut că au fost așa amăgiți, înșelați, sunt mai atenți. Și nu atât de ușor își oferă dragostea oricui vine și îl vede prima dată. Și încet cu încet cresc relația. La fel este și relația noastră cu Dumnezeu. L-a crezut pe cuvânt. Și lucrul acesta a fost socotit ca neprihănire. Pentru mine este sarcina cea mai grea. Cum să ajung să-L cred pe Dumnezeu pe cuvânt și să nu am nicio îndoială? Pentru că când vine vorba de făgăduințe, eu le cred. Dar știți în ce am îndoială? Eu sunt prea păcătos ca Dumnezeu să mă asculte și nu știu dacă mă ascultă pentru că sunt rău. Noi nu avem îndoială în făgăduința lui Dumnezeu, ci avem îndoială în ce? În noi. Spuneți, vă rog, la momentul când Dumnezeu i-a spus făgăduința lui Avram, Avram era desăvârșit? Era curățit? Era curat? Era lacrimă? Adică nu aveai ce să-i reproșezi omului acestuia? Nu, era obișnuit, ca de fiecare zi. Mai ales că era la începutul umblării lui cu Dumnezeu, încă n-avea experiența aceea. Mai târziu, nu a șovăit Avram? Nu a avut el îndoieli? Nu a spus că Sara este sora lui, se temea ca să nu fie omorât? N-a luat el o altă soție, ca îndoială la făgăduință pe care Dumnezeu i-a dat-o? Dar totuși atunci când Dumnezeu i-a făgăduit, Avram a crezut pe Domnul. Și Domnul i-a socotit lucrul acesta neprihănire. Vreau să vă întreb, dumneavoastră credeți că veți fi mântuiți? De ce vă bizuiți? Așa a zis Dumnezeu. Pentru că a zis El. Nu pentru că merităm. Nu pentru că ne-am curățit, nu pentru că suntem sfinți, ci pentru că a zis El, ne-a atribuit aceasta. Și neprihănirea aceasta este: cine crede, apucă, dă năvala. Zice: Doamne, eu cred. Și prinde. Aș vrea ca această disciplină să o înțelegem și să o trăim în viața de fiecare zi. Dumnezeu a zis, crede-L. Nu aștepta să simți. Nu aștepta să vezi minuni, ceva, efecte supranaturale. Ci crede. Dacă Dumnezeu a zis, crede-L. Mi-aduc aminte de istoria lui Moise când s-a dus în Egipt și a spus: mâine va fi grindină și foc. Și cuvântul lui Dumnezeu spune: și unii din egiptieni și-au dat animalele la dos pentru că l-au crezut pe Moise și n-au suferit. Dar ce s-a întâmplat cu cei care n-au crezut? Au închis animalele. La fel și corabia lui Noe. Noe a zis: va fi potop. Și au zis oamenii: nu cred că este. Ce înseamnă credința? Apucă. Apucă viața.
nu aștepta minuni, efecte supranaturale, ci crede-L pe Dumnezeu, simplu ca un copil. Aceasta înseamnă viața veșnică. Vrea ca Dumnezeu să ne dea înțelepciune, să înțelegem că nu avem nevoie de dovezi suplimentare a iubirii lui Dumnezeu. Ne este de ajuns cuvântul. Dumnezeu a spus și noi credem. Să ne ajute Domnul la aceasta. Amin. Vă invit să ne rugăm. Tată bun din ceruri, venim să-ți mulțumim pentru că ne dai atâtea istorii din Scriptură și atâtea dovezi că puterea ta este fără margini atunci când voia ta este pentru ca oamenii să fie sănătoși și când tu ai planuri pentru vindecare și credința lor se prinde de tine, tu, Doamne, răspunzi rugăciunilor lor. Ajută-ne să înțelegem ce înseamnă făgăduințele tale și ce înseamnă să ne bizuim pe ele. Doamne, te rugăm din toată inima, dă-ne experiența trăirii cu tine și dă-ne experiența aceasta a te crede pe cuvânt, pentru că tu ai spus ca cuvântul tău, Sfânta Scriptură, să fie autoritate pentru noi și să nu credem că este cuvântul omului, ci este cuvântul tău, Doamne. De aceea, ajută-ne și spunem și noi ca și tatăl acelui copil, Doamne, ajută-ne credinței noastre. Binecuvântează pe copiii tăi cu multă credință. Trecem prin greutăți, prin probleme în fiecare zi, în fiecare săptămână și în fața noastră stă o săptămână de noi provocări. Învață-ne să trăim prin cuvânt, prin făgăduințele tale pe care ne le-ai dat, pentru că ele sunt prea prețioase ca să le neglijăm. Ne închinăm înaintea măreției tale și îți mulțumim că ne iubești, necătând la faptele noastre, necătând la păcatele tale, păcatele noastre. Iubirea ta pentru noi, Doamne, este veșnică. Ne închinăm și îți mulțumim prin Iisus Hristos. Amin. Vă invit ca să proslăvim numele Domnului prin cântarea 119. Doamne, lângă crucea ta, ține-mă aproape. 119. Thank you.
59:11. Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul. Gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Voi mă veți chema și veți pleca, mă veți ruga și vă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă veți căuta cu toată inima. Iată făgăduința lui Dumnezeu. Dacă în săptămâna aceasta mă veți căuta, cu toată inima mă veți găsi. Vă invit ca în rugăciunile noastre tainice să mulțumim lui Dumnezeu pentru că El își ține cuvântul. Harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu noi cu toții de acum și până va veni El pe norii cerului. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne dă odihna de sabat, pentru că ea este benefică și trupului, dar și sufletului. Odihna în Domnul este cea mai prețioasă. Mulțumim tuturor celor prezenți în casa de rugăciune și cei care au fost cu noi prin internet și au participat la serviciul de închinare și în această după-amiază. Dorim tuturor o săptămână binecuvântată. Îndurările Domnului să rămână peste poporul Său, peste cei de aici, peste cei de departe. De aceea, Domnul să se îndure de noi în această săptămână, ferindu-ne de multe necazuri. Amin.